Un alt mod de a cultiva iubirea de sine este să ne concentrăm asupra punctelor noastre forte și a realizărilor noastre, mai degrabă decât să ne gândim la slăbiciunile sau la eșecurile noastre. Este firesc să avem momente de îndoială de sine sau să simțim că am fi putut face lucrurile mai bine, dar este esențial, de asemenea, să ne recunoaștem și să ne sărbătorim succesele, oricât de mici ar părea acestea. Acest lucru ne poate ajuta să ne consolidăm încrederea și să ne simțim mai pozitivi în ceea ce ne privește.